și să vă oferim la această sărbătoare a Sfintei Mucenițe Daria, implicit a fiicei noastre, cea mai înaltă distinție pe care Patriarhia Română o poate oferi. Este vorba de rugămintea noastră făcută pe Fericitului Părinte Patriarh Daniel de a conferi unei persoane care este membru în adunarea eparhială a Giurgiului, la o zi însemnată a Sfintei Daria, crucea patriarhală pentru tot ceea ce ați făcut, pentru lucrurile pe care le știm și le-am aflat de la colaboratorii noștri ai Episcopiei, dar și pentru cele pe care le veți face, cum glumea foarte frumos vrednicul de pomenire Patriarhul Teotis, pe care ați avut privilegiul să-l cunoașteți și care vă aprecia în mod deosebit. Am aflat bună oară că și la Sfântul Munte Athos, unde ați fost într-un pelerinaj cu vrednicul nostru Părinte Liviu Nepșu, preotul slujitor la Biserica ridicată din Cinta Spitalului, ați ajutat schitul românesc Prodrom, schitul românesc din Sfântul Munte Athos, din grădina Maicii Domnului. Părintele Patriarh Daniel a fost deosebit de impresionat să afle că din județul nostru, oamenii apropiați bisericii, aleși canonic statutar în cele mai înalte foruri de conducere și ale bisericii, să fie ajutat în mod cu discreție, repet, cu discreția care va caracteriza dintotdeauna. Așa că astăzi, Părintele Secretar ne pune la dispoziție crucea patriarhală și gramata pe care a semnat-o întâi stătătorul Bisericii noastre, Patriarhul Daniel. Sfântului Apostol Pavel, de a ne aduce aminte de lucrul credinței voastre și de ostenirea iubirii și de stăduința nădejdii voastre în Domnul nostru Iisus Hristos și de a prețui după cuvință strădaniile și rezultatele activităților de excepție desfășurate în diferitele domenii ale vieții bisericești și civile, în sprijinul Bisericii, pe temeiul prevederilor conferite nouă de Statutul pentru organizarea și funcționarea Bisericii Ortodoxe Române și ca semn al prețuirii și binecuvântării noastre, acordăm distincția onorifică Crucea Patriarhală domnului inginer Florian Nicolae, Episcopia Giurgiului, județul Giurgiu, pentru activitatea și îndelungata și rodnica folositoare, activitatea în folosul Bisericii și societății, dată în reședința noastră patriarhală din București, astăzi 19 martie, anul Mântuirii 2012. Semnează Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, Preafericitul Părinte Patriarh Daniel. Să vedem dacă se asezonează cu costumul acesta de primăvară, această cruce patriarhală, care este scoasă într-un format nou, cu o culoare așa patriarhală, albă, dătătoare de optimism și de lumină. N-am prea mai oferit de când am venit în cei 6 ani o cruce patriarhală unui membru atât de distins. Felicitări! Asta este pentru noastră. Vrednic este? Vrednic este! Sau de succes, așa am auzit noi în vorbă la consilierii noștri, se află o femeie distinsă și discretă, soția noastră, ca și familia întreagă. Noi vrem să vă oferim astăzi, domnișoară dragă, icoana Sfintei Daria, făcută de un pictor, de cel mai mare pictor, de fapt, în momentul de față, pictorul basarabean, Valeriu Timofti. Priviți această icoană frumoasă a celui care a fost filozoful Daria, cel care a mărturisit pe Hristos în vremuri cumplite de persecuții. Am vrut să vă facem această bucurie pentru că dumneavoastră, în prezența familiei noastre și a celor apropiați, a celor mai apropiați prieteni, să nu facem lucrul acesta public într-o catedrală sau într-o biserică, să nu facem lucrul acesta când oamenii își poartă disputele lor politice, sunt revanșați, poate răzbunători. Am vrut să facem lucrul acesta în ceea ce înseamnă Casa Bisericii, Sfânta Episcopia Giurgiului, în prezența părinților consilieri, pentru a vă mulțumi, într-adevăr, pentru tot ajutorul constant pe care ni l-ați dat. Am fost impresionat la adunarea eparhială trecută din 7 februarie să aflu că domnia voastră n-ați putut să veniți, să participați la lucrările ședinței,
pentru că erați implicat în teritoriu, ducând ajutoare sinistraților, dumneavoastră înși vă conducând utilajele prin zonele sinistrate, acolo unde autoritățile locale și județene n-au reușit, sau poate că nu s-au străduit foarte mult să ajungă. Noi, cu preoții episcopiei noastre, am încercat să ajutăm satele izolate, ca la Țepeș, ca Petru Rareș, de fapt, s-au dus protopopul de Giurgiu și ceilalți preoți. Din păcate, unele dintre autorități ne-au spus că e bine să nu mergem acolo, pentru că vom speria până apă. Au venit oameni importanți de la București să vâneze căprioarele și așa ni s-a spus. Și noi am riscat să intrăm acolo, cu sănile, cu caii, cu căruțele. Am fost deosebit de surprinși, ca să nu spun mai mult. Dar am apreciat că dumneavoastră ați făcut aceste lucruri, pentru că așa ați dorit dumneavoastră. Nu erați nici în alte activități, ați vrut să ajutați pe cei care, într-adevăr, erau vitregiți de soartă. Sunt multe lucruri pe care le-am aflat și nu încetez a mă minuna de lucrurile pe care le-ați făcut pentru județul nostru. Ne dorim să ajutați în continuare pe cei care au nevoie de ajutorul dumneavoastră, instituțiile bisericii, instituțiile caritabile. Avem 2 orfelinate care sunt sub egida Episcopiei Giurgiului. Este vorba de așezământul de la Slobozia și cel de-al doilea de la Letca, unde păstorește Părintele Dr. Edmond Popa, cunoscut dumneavoastră, profesor Neacșu, care nu este numai un profesionist, dar și o persoană cu un devotament cu totul și cu totul aparte. Sunt foarte multe proiecte la care ne dorim să ne fiți în continuare parteneri și alte proiecte care sunt doar la nivelul cum să vă spun, de proiecția noastră, de dorința noastră și pe care o să vi le prezentăm în măsura în care timpul și, eu știu, disponibilitatea noastră le doresc. Vă felicităm, vă urăm multă sănătate și să puteți să spuneți și dumneavoastră ca Lev Tolstoi, care la bătrânețe a spus un lucru care știu că vă e drag inimii noastre. Am trăit destul și am ajuns și am găsit ceea ce mă face să fiu fericit. Fericire familială. Să fii sănătos. Doamne ajută și să fii sănătoși. Doamne ajută. Data distinție acordată de Patriarhia Română de Preafericituri, Părinte Daniel, prin dumneavoastră. De asemenea, mulțumesc întregii episcopii pentru încrederea acordată mie. Vă asigur că această distinție mă onorează, dar totodată mă și obligă. Iar eu voi depune toate eforturile în sprijinul bisericii noastre, din județul nostru, din lumea noastră, și voi fi alături de dumneavoastră, așa cum v-am spus și mai înainte, alături de toate proiectele dumneavoastră. O să vă prezint câteva proiecte care să le facem în următoarele 30 de zile și după aceea să discutăm cu binecuvântarea dumneavoastră de proiecte pentru viitor. Vă mulțumesc foarte mult! Felicitări!